pacea sufletului. Și atunci când ajungi în starea aceasta de pace, poți să ceri. Pentru că, fiind în familiaritatea lui Dumnezeu, ești convins că ceea ce vei cere îți va da. Și ceri cu acea stare în care, chiar dacă nu îți va da, ești convins că nu ți era de folos ce-ai cerut. Și că Dumnezeu îți rânduiește ceva mai bun. Aici sau mai încolo. Simțurile îi se ascuțiseră, încât ajunsese să audă orice foșne sau murmur de podul. Chiar și pașii de departe ai altor sihaștri îi simțea. Și atunci Teodora se ascundea,